Iată că s-a făcut lumină în casă, aplauze, suntem pe energie regenerabilă de aici înainte. Legenda spune că pe crestele lui un lup o comoară păzea, că nu îi fusese dat nimănui să ajungă până sus la ea, să ajungă până sus la ea. Legendele trec și legendele vin, glorii pe un cer de cristal. Sunt Andy de la Cluj Folk Fest. Salutare tuturor, numele meu este Alex Țirai, sunt unul dintre membrii fondatori Archivers. Este un concept nou pe care încercăm să-l extindem în industria, să zic așa, muzicală a concertelor. Totul să meargă cu energie verde, să fim verzi până la capăt. Fondatorii Archivers, a trupei care tocmai a coborât de pe scenă și a avut onoarea să testeze sau să beneficieze de energia regenerabilă de la HEXING, LIVOLTEK. Și de data asta am beneficiat de ajutorul partenerilor noștri de la LIVOLTEK, care au știut și au înțeles foarte bine ce dorim. Sincere mulțumiri, mulțumim din suflet pentru această oportunitate. Salutare cu respect, Archivers! Energia regenerabilă nu este doar pentru locuințe sau pentru sectorul industrial, ea poate susține și cultura, muzica live și, în fapt, întreaga industrie de entertainment.